aceste patrule sunt parte din planul pe care noi l-am solicitat autorităților franceze. Vom începe o campanie de strângere de date estimative de la firmele, societățile de transport din toată Europa. Dorim să ne estimeze pierderile generate din furturi pe ultimii 3 ani. Revenim asupra subiectului privind siguranța șoferilor în parcări. Alături de mine, ca de obicei, este doamna Adriana Mureșan, fondator al grupului Voluntari în Europa și șofer profesionist. Și de data aceasta, alături de noi este și domnul Vlad Gheorghe, europarlamentar, membru în Comisia pentru Petiții și membru supleant în Comisia pentru Transport și Turism. Vă propun să ne aducem puțin aminte de momentul din vară, în care a fost prezentată problema siguranței șoferilor în Franța în special, dar în Europa în general. Adriana, cum s-a întâmplat? Cum ai ajuns în Parlamentul European să prezinți această problemă și ce s-a întâmplat? Care au fost reacțiile din punctul tău de vedere? Am primit suport și sprijin, foarte mult sprijin din partea partidului USR Plus și o zic fără să fac reclamă, pentru că ăsta este adevărul. Au fost singurii care s-au implicat, foarte mult s-a implicat domnul Vlad Gheorghe, aici prezent, domnul europarlamentar, și am primit suport și răspunsuri și asistență pe mail și din partea domnului Cioloș și echipa dânsului. A fost foarte multă muncă. Au fost foarte multe presiuni și eu vreau să le mulțumesc și trebuie să știe lumea că domnul europarlamentar Vlad Gheorghe împreună cu echipa dânsului au urmărit pas cu pas, au sprijinit, au promovat și au făcut foarte mult lobby ca să ne ajute pe noi să susținem această petiție și să avem acest rezultat la care nu ne-am fi așteptat, să intre atât de repede petiția în dezbateri, să fie atât de bine primită de toată lumea și să rămână deschisă și să ni se promită că se începe să se lucreze la ea. Așteptăm acum un feedback din partea domnului Vlad Gheorghe să vedem când se va începe efectiv lucru. Am văzut ceva roade, ceva fonduri, dar vrem mai mult. Ți-a dat speranță ceea ce s-a întâmplat în Parlamentul European, reacțiile interlocutorilor tăi, ale autorităților? Da, adevărul este că nu speranță, încredere. Am încredere, deși sunt conștientă că lucrurile nu se mișcă la viteza la care noi avem nevoie. Fac o paranteză, acum 2 săptămâni iar am fost furată și eu de motorină. Lucrurile se întâmplă zilnic și mai fac o paranteză, mai nou jandarmeria din Franța împiedică într-un fel reclamațiile. Deja am 7 verificări pe tema asta. Dacă se prezintă șoferul să reclame un furt de motorină, este rugat să meargă la pompă, să alimenteze, să facă plinul, ca așa domnii jandarmi să poată scrie pe hârtie cantitatea exactă. Ori la prețurile la care este motorina în toată Europa, mai ales în Franța, săptămâna asta era aproape la 1,90 €, nu prea își permit firmele de transport, nici mari, nici mici, să facă un plin în Franța și atunci se renunță la plângere. Cred că au găsit scurtătura ca să le scadă numărul de incidente. Cred că. Pe de altă parte, vreau să fiu foarte sinceră și cinstită. Am început să văd în marile parcări pe care noi le cunoșteam că sunt zone de furturi periculoase în Franța, de exemplu în Ambrusum, am văzut echipaj de poliție cu mașină civilă patrulând printre camioane. Deci vreau să spun și lucrurile rele și lucrurile bune. Acum, că a fost o coincidență că i-am văzut patrulând printre camioane și că poate căutau un transport de droguri, asta nu mai știu. Dar patrulau și se uitau la fiecare camion în parte. Așa i-am văzut. Eu m-am sesizat, zic, wow, o mașină în parcarea de camioane, e problemă. M-am uitat mai bine și i-am văzut îmbrăcați în jandarmi. Sper să nu mă fi șelat și să fi patrulat pentru siguranța noastră.
Să sperăm că este o veste bună, așa pare o veste bună, dar, domnule Vlad Gheorghe, care au fost concluziile la finalul întâlnirii din Parlamentul European pe tema siguranței șoferilor în parcări? În primul rând, vreau să-i mulțumesc doamnei Mureșan și vreau să le mulțumesc tuturor celor care au semnat petiția. Trebuie să spunem că e un lucru foarte important pentru că e vorba de implicare civică. Oricât suntem noi de activi, unii dintre noi, dintre colegii mei europarlamentari, tot timpul este foarte important să avem cetățenii în carne și oase, preferabil, dacă nu se poate, cum nu s-a putut nici acum. Sperăm de acum încolo să se poată în carne și oase, măcar printr-o legătură video, care să vină să vorbească despre problemele lor cu ceilalți colegi ai noștri. Pentru că e foarte diferit, asta vreau să vă spun, este foarte diferit când eu povestesc colegilor mei despre aceste probleme și este cu totul altceva când vine un om care a pățit-o, pe românește, o victimă, și le spune exact de acolo din teren cum s-a întâmplat. Asta a fost și principalul feedback, ca să zic așa, din comisie, pentru că cred că și doamna Mureșan a văzut. Nu știu dacă se vedea, eu eram în comisie și vedeam fețele colegilor mei pe măsură ce se povestește. Am invitat și pe cineva de la Europol, un expert în infracționalitate în legătură cu transporturile și mai ales în legătură cu camioanele, care a povestit cam ce se întâmplă în general în aceste infracțiuni și oamenii, ceilalți colegi europarlamentari din toate țările, erau absolut șocați. Absolut șocați. Asta, bineînțeles, a fost completat de ce a povestit doamna Mureșan, care la fel, la un moment dat chiar a stârnit rumoare în sală, în genul că e aproape incredibil ce se povestește. Și eu le dădeam din cap și le spuneam în afara microfonului, da, este foarte adevărat, să credeți. Pentru că lucrurile astea chiar se întâmplă. Fenomenul este scăpat de sub control. Deci, de aceea este foarte important ca cetățenii să vină și să-și spună punctul de vedere. Din păcate, ceea ce există în datele oficiale în momentul acesta nu reprezintă decât vârful icebergului. Problema este mult mai mare și este foarte important să fie rezolvată din punctul de vedere nu numai al șoferilor, ci și al celorlalți cetățeni europeni care își doresc siguranță până la urmă pe drumurile publice și își doresc să le ajungă produsele acasă fără să se piardă vieți omenești sau fără astfel de acțiuni. Exact asta vorbeam și noi și exact asta spuneam și în comisie. Că este o problemă comună, nu este doar o problemă nici măcar a unei categorii. În niciun caz nu e o problemă personală. Dar nu este nici măcar o problemă a unei categorii, este o problemă a tuturor, pentru că dacă șoferii, cum ați spus și dumneavoastră, nu sunt în siguranță, nu ne vor aduce bunurile de care avem mare nevoie. Pe de altă parte, infracționalitatea pe șosele. Nu spune nimeni că astăzi, dacă este împotriva șoferilor, mâine nu poate să fie împotriva celor care sunt în turisme, care poate sunt martori ai unei infracțiuni, poate chiar vor să intervină, să ajute un șofer. Adică se trece foarte ușor de la motivul furtului de marfă la violență și la tragedii. Asta odată. Dacă să plecăm din registru emoțional cu care am început, ca să zic așa, și din nou mai spun o dată, faceți petiții, stimați cetățeni, activați-ne pe noi, puneți presiune pe noi pentru că ne plătiți, suntem la dispoziția dumneavoastră, suntem aleși, dar și angajați. Este jobul nostru, suntem plătiți să facem chestia asta și așa că folosiți-ne pe noi, europarlamentari, parlamentari și orice fel de alți demnitari la care trebuie să aveți acces. Pe lângă registrul acesta emoțional, avem registrul practic. Ce se întâmplă? Ce se schimbă? În primul rând, am angrenat toate aceste autorități, aceste instituții europene, de la Europol până la autoritățile naționale, în cazul acesta franceze, pentru că am plecat de la o problemă punctuală. Vedeți că deja lucrurile se mișcă și o să se miște din ce în ce mai bine, pentru că această presiune publică pe autoritățile, inclusiv din Franța, că nu e totul perfect și minunat în Franța doar pentru că e Franța, produce soluții. Noi am petiționat, am solicitat, am făcut scrisări oficiale către Ministerul de Interne, mai multe, Ministerul de Interne francez, în care am solicitat, dom'le, care sunt planurile voastre? Care sunt planurile de pază pentru aceste zone roșii? Pentru că e clar că sunt niște zone roșii de infracțiune. Care sunt planurile de patrulare?
aveți un plan să reduceți aceste infracțiuni? Dacă da, care este acelea? Care sunt tipii de intervenție? Pentru că tot așa avem o problemă cu faptul că se pleacă aceste acțiuni de urgență, să fie că e poliție, fie că e ambulanță, pleacă din zone foarte îndepărtate de locul unde se întâmplă infracțiunile. Și, repet, sunt zone roșii, adică știm că acolo sunt infracțiunile. De ce nu au niște centre mai apropiate? De ce nu au aceste ambulanțe și mașini de poliție mai aproape? Deci toate lucrurile acestea clare, palpabile, noi le-am sesizat, avem un dialog continuu cu autoritățile franceze, pentru că tot așa trebuie să punem presiune pe ei. Mi-ați spus că aveți un dialog continuu. Care au fost răspunsurile autorităților franceze? Am pornit de la răspunsurile standard birocratice, o să fie bine, facem tot ce se poate, și când au văzut că suntem insistenți și că știm ce vrem, atât prin întrebări cât și prin solicitări, lucrurile au devenit să fie mai concrete. Adică ne-au spus cam care sunt planurile lor, cu ce ne-au scris, mă refer, pe lângă dialogul informal pe care îl avem și corespondență. Iar aceste patrule, n-am ajuns la un grad de detaliu dacă sunt patrule în civil sau patrule cu marcaje, dar aceste patrule sunt parte din planul pe care noi l-am solicitat autorităților franceze pentru a măcar scădea acum aceste, să spunem, să nu mai fie roșii aceste zone de infracționalitate, să mergem măcar spre un galben, spre verde, dacă nu putem chiar verde. Dacă mi-aduc eu bine aminte, la finalul prezentării petiției Voluntari în Europa cu privire la siguranța șoferilor, președintele Comisiei pentru Petiții a solicitat reprezentantului Comisiei Europene să ia măsuri cât mai rapid pentru reglementarea acestei situații. Vă întreb, ce s-a întâmplat? Comisia are un termen. Asta este, ca să spunem așa, al treilea aspect, al treilea tip de efect al petiției. Comisia are un termen să răspundă. Un termen care, dacă nu mă înșel, se împlinește în luna aceasta. Deci, luna viitoare ar trebui să avem din nou o discuție, să spunem, nu publică, nu în comisie, ci în partea de pregătire a Comisiei PETI, mă refer, prin care să vedem care este răspunsul Comisiei în funcție de răspunsul Comisiei Europene. Vom pregătim tot așa o rezoluție care va implica mai multe comisii, sper eu, adică să avem și Comisia LIBE din Parlamentul European, care este pe românește Comisia Juridică, cum ar veni, din Parlamentul European, pentru că avem acolo aspecte care țin de siguranță, care țin de aceste instituții de ordine publică, atât la nivel european cât și la nivel statal, și mergem în direcția aceasta. Dacă reușim să convingem și celelalte grupuri politice, adică să avem susținere politică, pentru că e Parlament și ne trebuie susținere politică pentru a merge mai departe, și eu sunt sigur că vom avea, în special datorită intervenției doamnei Mureșan, adică a faptului că nu mai e o chestie abstractă, ci uite, domne, oameni adevărați care au probleme adevărate și chiar tragice. Un astfel de argument e foarte greu de combătut, inclusiv politic. Așa că eu cred că vom avea susținere pentru acest lucru, iar o rezoluție ar însemna că mergem mai adânc către Comisia Europeană și le cerem lucruri mult mai punctuale la care ei au obligația să răspundă. Deci, capitolul nu e încheiat. Să spunem că suntem la jumătatea drumului administrativ generat de petiția aceasta și cred că luna viitoare vom avea niște știri foarte interesante în legătură cu acest lucru. Repet, semnalele mele politice sunt că vom reuși să ne îndeplinim obiectivele și asta înseamnă că mergem către anul viitor cu niște acțiuni. Eu am cerut să mergem toți cei din Comisia PETI, să mergem în teren, să vedem ce se întâmplă în parcări. Păi momentan să vă întreb, pentru că v-am ascultat. Da, momentan nu a avut susținere politică acest lucru, dar eu insist și sunt în continuare optimist că s-ar putea să putem să facem și asta odată cu rezoluția sau ceva de genul acesta. Și ca să vă mai spun în legătură cu Comisia Europeană, ce vă spuneam mai devreme, înainte să intrăm în înregistrare, chiar astăzi am avut o întâlnire informală cu Comisia Europeană și cu mai multe
asociații de transportatori din Uniunea Europeană și din afara Uniunii Europene. Cei pe care i-am observat au fost asociații de transportatori din Turcia, în legătură cu finanțările pe care Comisia le va scoate pentru parcări sigure. Și aici vorbim de câteva sute de milioane de euro. Sună foarte, foarte mult, dar de fapt e o picătură într-un ocean, pentru că la nivel de Uniune Europeană câteva sute de milioane de euro este foarte, foarte puțin, mai ales că vorbim de investiții care sunt scumpe. O parcare necesită o investiție mare, dar tot e bine. Și se finalizează ghidul de finanțare. S-au dat niște răspunsuri foarte interesante și niște ghidaje despre cum să se facă aceste proiecte și există interes. Au fost asociații de transportatori și inclusiv asociații de proprietari de parcări existente, private mă refer, din Germania, din Belgia, din Franța. Au fost acolo oameni care sunt interesați să aplice pentru aceste fonduri, ori să-și extinde parcările actuale, ori să facă noi parcări. Și s-a discutat și despre, cum vă spuneam, pe lângă finanțarea de parcări sigure, s-a discutat și ce se întâmplă cu blocurile de cazare din acele parcări, pe scurt, cum pot să trăiască cât mai bine șoferii de camion în acele locuri. Și deși Comisia... Ținând cont că pachetul Mobilitate 1 obligă șoferii ca în pauza săptămânală să nu rămână la bordul vehiculului, ce soluție s-a găsit? Momentan, pentru că sunt două subiecte diferite, pentru că este subiectul parcări sigure pe tapet acum și eu mă bucur foarte tare că am reușit, alături de cei din asociațiile, v-am spus, sunt foarte implicați, sunt cei de la ESPOR, care sunt asociația proprietarilor de parcări și a oamenilor interesați de bunul mers al parcărilor în general, care au împins foarte tare ca lucrurile să se miște la comisie cu ajutorul nostru, cu ajutorul altor actori din această zonă, care au împins foarte tare să existe mai repede aceste finanțări. Cu ajutorul lor ne gândim către o discuție de investiție și către locuri de cazare. Adică nu este în acest moment, nu este o discuție de modificare a pachetului de mobilitate, nu există pe tapet așa ceva și nicio finanțare pentru locuri de cazare sau ceva de genul acesta, dar cel mai probabil în anii viitori, după ce se vor accesa aceste fonduri pentru siguranța parcărilor, pe care și eu le consider și cei din Comisia Europeană le consideră cumva prioritare, pentru că e vorba de siguranță și atunci trebuie să facem aceste investiții. După ce se vor implementa aceste investiții, eu cred că vom avea și fie o discuție despre modificarea pachetului de mobilitate, fie o discuție despre finanțarea unor locuri de cazare, adică a aplicării pachetului de mobilitate așa cum e. Am înțeles bine, Parlamentul European reia discuția privind parcările luna viitoare? Da, Parlamentul reia această discuție. Eu și colegii mei încercăm să ținem această discuție cât mai mult deschisă, pentru că în termenii politico-birocratici, ca să spun așa, cât timp discuția este deschisă, există presiune și se schimbă lucruri și se mișcă lucruri. Și, repet, ne îndreptăm către o rezoluție care va solicita foarte expres Comisiei să facă ceva, Comisiei Europene mă refer, să facă ceva și va fi un to-do list foarte clar care va deveni obligatoriu pentru ei, în paralel cu ceea ce se întâmplă deja. Am înțeles. Adriana, cum ne pregătim pentru momentul în care va trebui din nou să prezinți cauza șoferilor în fața europarlamentarilor? Ne pregătim, deja ne pregătim, dar vreau să punctez o chestie foarte importantă înainte de a spune ce pregătim. Să nu uităm că lipsa siguranței șoferilor în parcări duce la situații de oboseală, pentru că noi nu dormim liniștiți. Un șofer care nu doarme o noapte, 2, 3, 4, 5, una după cealaltă, pentru că ești atent la zgomote, orice zgomot te face să tresari, nu știi când cineva te atacă în cabină, intră peste tine, ne scoate pe șosea
obosiți. Au crescut numărul infarturilor din cauza stresului și a oboselii acumulate între șoferi, inclusiv la categorii tinere, 30-40 de ani. Mor în fiecare săptămână de diverse naționalități. Mi-aș dori o statistică pe tema asta. Sunt multe morți în meseria asta din cauza infartului. Un șofer obosit este un pericol în trafic pentru toată societatea. Nu este problema noastră, este o problemă la nivel de societate, pentru că în orice moment pot adormi la volan sau pot să fac un infart și pot omorî oameni nevinovați fără să am nicio vină. E grav, e critică situația. Și acum să revenim la ce facem. Noi am deschis 2 formulare de moment, în limba română și în limba spaniolă, pe care le-am dat drumul pe rețelele de socializare, formulare de strângere de mărturii. Am cerut oamenilor să se identifice cu adresa de mail și să ne răspundă la 4-5 întrebări, dacă au fost furați, dacă au sunat la poliție, ce tip de furt, unde, etc. Avem până acum strânse de la conducătorii vorbitori de limbă română 85 de mărturii, da? De persoane care au fost furate în Europa și de la persoanele vorbitoare de limbă spaniolă 101 mărturii. Urmează să lansăm formularele în restul limbilor, în germană, engleză, olandeză, maghiară, poloneză, așa cum am strâns la petiții multe semnături de la cetățeni europeni, nu neapărat vorbitori de română, urmează să strângem aceste mărturii. Aceste mărturii le vom depune, așa cum am depus și semnăturile, le vom depune la Comisia Petiții. Pe de altă parte, vom începe și rog, așa cum a rugat și domnul europarlamentar, cetățenii să se implice, vom începe o campanie de strângere de date estimative de la firmele, societățile de transport din toată Europa. Dorim să ne estimeze pierderile generate din furturi pe ultimii 3 ani. Cerem sprijinul tuturor. Vom încerca să trimitem niște mail-uri, rugăm și pe domnul Vlad Gheorghe, știu că poate și dânsul să obțină. Haideți să trimitem niște mail-uri la sindicatele transportatorilor, că există în toate țările, și să le cerem să ne estimeze pierderile. Pierderile astea sunt indirecte și în timp. Când un camion este furat și șoferul trebuie să meargă să facă o reclamație și durează 6 ore, cum am stat eu în Franța 6 ore să fac reclamația, eu am o întârziere în livrare, care presupune o penalizare din partea pentru transportator. Deci e atât de mare și complexă problema încât trebuie să-i dăm de capăt. Deci, noi vrem să presionăm prin strângerea de mărturii a persoanelor care au fost atacate, furate. Și când spun persoane, să știți că sunt și din categoria turisme, atacați sunt și din categoria microbuze, autocare. Avem mărturii și în sensul ăsta, bine a punctat domnul eurodeputat, sunt și cetățeni, nu neapărat breasla noastră. Și haideți să strângem și estimarea pierderilor firmelor. Țineți cont că firmele nu depun reclamații din cauza timpului. Pe mine nu m-au lăsat acum 400 de litri acum 2 săptămâni și mi-a zis șeful, nu mai pierde timpul. Hai, vino. Așa cum spuneam, datele oficiale nu reprezintă decât vârful icebergului. Încercăm să aflăm mai multe despre ceea ce se ascunde sub nivelul mării, ca să zic așa. Încheiem cu speranța că în următoarea perioadă vom avea alte vești bune privind siguranța șoferilor în parcări. Domnule Vlad Gheorghe? Eu cred că trebuie să avem mai mult decât speranță, că da, e bine să avem speranță, dar trebuie să ne ocupăm de lucruri mai palpabile, adică trebuie să facem lucrurile pe care noi putem să le facem, care țin de noi. Eu vă garantez încă o dată că există sprijin, cel puțin în Comisia PETI din Parlamentul European, pentru a schimba lucrurile. Vă vedeți că deja se schimbă într-adevăr încet și lucruri mici, adică avem acele patrule în parcări, poliția este mult mai atentă la astfel de cazuri, dar
după cum doamna Mureșan spunea, trebuie să mai lucrăm la atitudinea poliției sau jandarmeriei, la aceste mici chichițe birocratice de care se folosesc pentru a scăpa de plângeri și de date, pentru că, într-adevăr, dacă n-au date, înseamnă că n-au o problemă. Dar lucrăm la toate acestea, suntem în contact atât cu asociațiile de care răspund de șoferi, cât și cu asociațiile patronale, astfel încât să schimbăm, eu aș spune, într-un orizont de un an. Eu cred că vom reuși să schimbăm foarte multe lucruri în legătură cu aceste relații instituționale între șoferi, transportatori și instituțiile din Uniunea Europeană și cred că într-un orizont de undeva un an, doi, cred că vom avea și noile parcări sigure despre care vorbeam, pentru că la câteva sute de milioane de euro începute la finanțare, deci suntem în octombrie, dacă se vor deschide finanțările, să spunem în noiembrie, se vor depune proiectele până în ianuarie și până în vară se vor evalua, eu cred că proiectele le vom avea undeva în 2023 deja în teren. Adriana? Nu am speranță, eu am încredere, dar trebuie să luptăm, așa cum a spus și domnul Vlad Gheorghe. Trebuie să facem fiecare ce putem. O plângere, o petiție, o mărturie, trebuie să punem umărul. Doar așa mișcăm și vom reuși. Sunt convinsă. Împreună mișcăm lucrurile. Împreună, da.